Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mulțumesc pentru rugăciunile tale, când îți amintești. Dumnezeu e singurul care este cum este El, sau spunem, nu este nimeni ca El. Și un lucru despre Dumnezeu care nu este valabil pentru nicio altă creatură, entități în univers este că Dumnezeu nu are nevoie de nimeni și de nimic pentru a exista. Nu are nevoie de nimeni și de nimic pentru a exista. Este autosuficient. Nu este valabil pentru restul. E sigurul care este așa. Tot celelalte factori create sub o formă sau altă depind de ceva. Au nevoie de ceva. Au nevoie de cineva. Pentru a menține mai departe viața. Într-un exemplu foarte simplu, de exemplu, oamenii noi avem nevoie să mâncăm, să bem apă pentru a susține și a menține viața. Suntem ființe care depindem. Și nu doar fizic, dar și spiritual. Așa că mulțumesc pentru rugăciunile tale. Orice om are nevoie de rugăciune. Și eu mă rog pentru cei care Dumnezeu îmi dă binecuvântarea să pot să le vorbesc. Mă rog că Dumnezeu să lucreze, cuvântul lui să lucreze și să aducă planul lui la manifestare completă. Am petrecut câteva zile vorbind despre taina adversității. Nu am terminat, dar înainte să continuăm, aș vrea să ne uităm. De fapt, vreau să vorbesc despre săptămâna asta dacă am vorbit despre taina adversități, vreau să vorbesc despre a învinge adversități sau cum să învinge adversitatea. Dar pentru a vorbi despre asta, o să abordez o temă sau un lucru care Domnul Iisus îl spune și la care să ne uităm. Pentru că personal sunt convins, deși sunt cuvinte care Domnul Iisus le spune la oameni din vremea lui, dar sunt cuvinte care se aplică foarte bine și în zilele noastre. Și bineînțeles, asta se întâmplă în multe lucruri care Domnul Iisus le-a spus. Da? De exemplu, când cheamă oameni la pocăință, pentru că împărăția este aproape, este la fel de valabil astăzi. Avem nevoie de pocăință, de schimbarea minții, ca să avem acces la împărăție. Nu este doar vorba de o listă de fapte morale care trebuie să le facem, nu. E vorba de mintea noastră care să fie transformată ca să avem acces la ce? La o experiență numită Împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu nu vine într-un mod în care se zice este aici sau este acolo. Deci nu este o locație geografică. Iată, Împărăția lui Dumnezeu este în mijlocul vostru sau în lăuntrul vostru. Împărăția lui Dumnezeu este o experiență, este o stare, dar care putem experimenta doar când mintea noastră se transformă. De exemplu, dacă mult timp când auzeam de Împărăția lui Dumnezeu, când eram mic, mă gândeam că se refera la
locul unde se duc sfinți după ce au murit. Da? Dacă mintea mea nu se schimbă, dacă continui să cred asta, nu am cum să găsesc. Pentru că locul unde se duc sfinți după ce mor, ca să-l găsești, trebuie să mor. Nu-i așa? Pe când ceea ce Domnul Iisus ne spune să căutăm este ceva care se găsește aici și acum. N-ai nevoie să mor. N-ai nevoie să te duci în veșnicie. Da? E o experiență aici pe pământ. De asta poate să spună căutați mai întâi și toate celelalte vi se vor da deasupra. Toate celelalte despre ce vorba? Vorba despre case, despre bunuri, despre lucruri pământești. De zice, găsești și celelalte de care ai nevoie pe pământ, ți se vor da deasupra. Deci împărăția se găsește aici pe pământ. N-ai nevoie să mor. Dar gândește-te, dacă eu aș fi rămas cu ideea, este undeva în paradis, hai să mă străduiesc să ajung acolo. Dacă asta era mentalitatea mea și aș fi rămas, nu aș fi găsit niciodată adevărată împărăție despre care Domnul Iisus vorbește. Nu o pot găsi. De ce? Pentru că deja în mintea mea eu înțeleg cu totul altceva. De aceea zice, pocăiți-vă, transformarea minții pentru a avea acces la împărăție, la această experiență. Și cu cât mintea noastră este transformată, cu cât realizăm că chiar împărăția lui Dumnezeu o căutăm, o găsim, o experimentăm chiar aici pe pământ. N-ai nevoie să mor. Deci, cuvintele lui, de exemplu, când le spunea pocăiți-vă căci împărăția este aproape, sunt la fel de valabili astăzi. Multe lucruri legate de împărăția lui Dumnezeu vor rămâne, nu vom avea acces la ele. Da? Ok. Domnul Iisus în Matei, acum o să citesc textul la care începem să medităm astăzi și apoi o să ajungem să vorbim de adversitate din nou, de fapt cum ar trebui să învingem adversitatea. În Matei 21, 42, Matei 21, 42, voi citi. Iisus l-a zis, n-ați citit niciodată în Scriptură că piatra pe care au lepădat-o zidar a ajuns să fie pusă în capul unghiului. Domnul a făcut acest lucru și este minunat în ochii noștri. Versetul 45. După ce a auzit pildele lui, preoți cei mai de seamă și farisei au înțeles că Iisus vorbește despre ei și căutau să-l prindă, dar se temeau de noroade pentru că ele îi socoteau drept proroc. Piatra pe care au lepădat-o zidar. În contextul acesta, ok, asta hai să vorbim despre asta mâine. Dar hai să ne gândim la această imagine. Niște zidari. Cu ce lucrează zidar, cel puțin în vremea lor, lucrau cu piatră, zidau cu piatră. Și zice, sunt niște zidari care, deși în munca lor de a construi, de a zidi, folosesc pietre, există o anumită piatră care au lepădat-o, care au aruncat-o,
care nu i-au văzut rost. Unii spun pentru că probabil avea o formă diferită. Și cred că avea o formă diferită. De ce? Pentru că rolul ei nu era rolul ca celelalte pietre. Avea un rol specific și probabil arăta diferit. Și acei zidari au lepădat această piatră. Dar ei zidesc. Însă, structura pe care o zidesc, un element important a structurii care eu zidesc, e tocmai piatra care au lepădat. E tocmai piatra care au aruncat. Oare se referă doar oare se referă doar la oameni la care Domnul Iisus vorbește atunci? Oare e valabil doar pentru ei? Nu cred. Cred că în zilele noastre facem și noi greșeala aceasta. Dar te las mai departe să meditezi la acest text și cu ajutorul lui Dumnezeu vom continua mâine. Domnul să te binecuvinteze.